În această săptămână sunt disponibile în Mehedinți 70 de locuri de muncă. Reprezentanții Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă au anunțat că se caută muncitori calificați și necalificați. Ajutor de bucătar 3 locuri, bucătar 3, barman 1, confecționer îmbrăcăminte 4, dispecer 2, femeie de serviciu 1 loc, fierar betonist 1, gestionar depozit 1, instalator sanitar 2, lucrător pe autocompactor 2, mașinist ifronist 1, necalificat pentru vopsitorie 3 locuri, muncitor necalificat în alte domenii de activitate 10, ospătar 5, recepționer distribuitor 3, supraveghetor hotel 1, șofer 8 locuri, sortator deșeuri 2, stivuitorist 2, sablator 3, tubulator naval 1, tâmplar universal 1, vânzător 1 loc și 5 locuri pentru persoanele care au calificarea de vopsitor industrial. Toți cei aflați în căutarea unui loc de muncă se pot adresa la sediul AJFM din Drobeta, Turnul Severin sau la cele 5 puncte de lucru din Orșova, Strehaia, Baia de Aramă, Vânjumare și Comuna Cujmir.